Elena, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați și pregătiți-vă pentru călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, dacă ești pregătită, inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te la maxim. Treptat. Simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, de parcă ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea îți aduce o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr tu te scufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4.
Mintea ta e limpede și calmă. Trei. Simți cum te desprinzi de orice grijă. Doi. Încă un pic și ești aproape acolo. Și unu. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Acum, număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2 și 3. Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2 și 3. Cum găsești acest spațiu? Sunt două imagini. Noi suntem într-o bulă mai închisă și în afară e un peisaj arid cu oi. Ne uităm la el, Ne uităm la cine? la peisajul ăsta La arid. peisaj. Cu, Mhm. da, unde sunt oi care merg și pasc așa răsfirat. Și e soare. Elena, la 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2 și 3. S-a schimbat ceva. Da, a expulzat sfera în sus. Minunat. Așa, acum la 3 mergem într-un spațiu care corespunde temei de astăzi. 1, 2, 3. Elena, număr de la 1 la 3, iar la 3 îl invităm în fața noastră pe Bruno Gröning. 1, 2, 3. Mm. Ce se întâmplă? De era întuneric. Sfera era chiar în momentul când s-a făcut întuneric și a ieșit din spațiu. El? Da, Cum îl vizualizezi? a fugit în sus. Stai, îmi trebuie un pic o pauză, că e o energie. Este o energie mai Uh, înaltă? nu este înaltă, este o energie mișcătoare, că am intrat chiar în momentul când s-a făcut întuneric și expulzează în sus, adică o ia în sus, partea subliminală și mergem. Îmi permit să vorbesc cu Bruno, să-l chem eu prin coardele tale vocale? Da, dar îl văd agățind, acum pot să spun că îl văd agățându-se
E ca o bară, ca un traiec de lumină. Stă agățat de bara asta de lumină. Cu capul este în partea asta de lumină și cu corpul este în jos. Da, Elena, ce ADN are? Este el? Ce informație îți vine? da, este el. Este el. Da, La 3 mă lași cu el. da. 1, 2, 3. Bruno Gröning, ești prezent în vibrația noastră acum? Mm. Ard. Elena, tu arți sau el vorbește așa? El. E ca o sufocare. Bruno, Arde. cum poate cel care canalizează să simtă cel mai clar prezența ta și mai liber? Știe cum să moduleze toată informația. Ea e sferă, nu e formă umană. Nu e formă umană. Îmi permiți să vorbesc cu el, Elena? Da, e aici. Da, am reușit să modulez energiile. E aici să se liniștească. Bruno, te salutăm. Da, Eu sunt Ghenadie, da, iar aceasta este Elena. da. Ne permiți să-ți dăm câteva întrebări pentru a afla cât se poate de mai multe informații despre tine, despre activitatea ta? Depinde. Depinde de ce? De întrebările mele? Da. Cum ar trebui să ne poziționăm conștiința pentru a primi cu maxim eficiență ceea ce ai din împărtășit? Cum simți? Cum simt? Mulțumesc! Care a fost momentul definiției în care ți-ai dat seama cu toată claritatea de misiunea ta pe pământ? Am fost obligat să am misiunea asta. Obligat, dar de cine? De cei din afară. Din afara cui? Din afara sistemului de pe Terra. Din afara matrixului? Da. Nu cel liber. Sistemul care se vrea înlocuit cu un alt Matrix. Bruno, cum definești tu însuți termenul de Hellstrom sau curentul vindecător? Ce, ce este el cu adevărat? O energie care curge peste tot, în toate. Voi sunteți vindecare. Voi sunteți lumină. Sfera asta în care stă e mai mare decât mine.
și vorbesc. Și totuși, ce este cu adevărat acest curent? Energie? Care e natura ei? Natura creației, de unde am venit Natura toți. creației. Eu l-am vorbit ca un concept de el și am acționat un pic forțat de ei. De-aia m-a prins în momentul când am vrut să fug. Ai vrut să fugi. Da, din amândouă sistemele. Sistemul care se vrea să se schimbe cu cel foarte grosier, cu la cel un pic mai ușor. Dar tot nu să fii liber. Da. Nu, care este diferența esențială dintre a vindeca și a arăta cuiva cum se vindecă? Îl faci conștient de el. Îi arăți. Îi spui, ești model și el simte asta. Dacă are o conștiință care primește informația, se curăță pe el Și și totuși, ușor, ușor mhm, se vindecă. Energia curge în creație, în univers. Energia este curgătoare, în permanent, tot timpul este schimbătoare. Aici este static, unde sunteți voi. Mai statică, nu așa cum este în universul de mai sus. dar ce rol joacă încrederea absolută a omului în procesul său de vindecare? Atunci este inconștient în totalitate de el. Dacă s-a vindecat, dacă a pornit procesul de vindecare și s-a vindecat, a scăpat de absolut tot. Dar care a fost cea mai profundă înțelegere despre natura umană pe care ai dobândit observând mulțimile care veneau la tine? Eu n-am fost un corp normal uman. Deci, atunci am fost o instalație tehnică, bionică. Un mecanism bionic? Da, care a transformat energia. Corpul mi s-a schimbat
atâta timp am fost retras în pădure. Dar prin ce mecanism exact acționa Hellstorm-ul asupra corpului fizic bolnav? Fiind un mecanism, eu. Energia era transformată și modulată. Prin tine? Prin gâtul meu. Prin gâtul tău. Aici este un sistem complex. Magia cuvântului tău. Nu, magia cuvântului. Magia tehnologiei umanoide care vrea să preia din nou era. Să refacă corpurile. I-am pus Dar un soft, un corp brun, în totalitate. Și era o aparatură, cum ziceți voi, sofisticată. Să spun că venea așa din viitor, dar din alte dimensiuni. Lucrăm cu sistemul karmic al vostru. Modulăm energia pe frecvențe. Când începea să funcționeze prin vibrația sunetului și prin cuvânt, totul era acționat prin corp. Prin tehnologie se citea intenția masei. Dar unde e localizat punctul de acces al acestui curent în corpul uman? În cuget? În inimă? În credința lui, în conștiința lui, peste tot. Desfinte complete. Dar trebuie să vă restartați și să conștientizați pe voi. I-am dat o informație care în mare măsură este adevărat. Dacă o folosiți ca libertate, vă vindecați în totalitate și sunteți liberi cu voi. Dacă o luați motamu și vă direcționați către un zeu sau altul, vă reschimbați karma de la un zeu la altul. În timpul unei reglări, unei sesiuni de tratare, erai un conducător activ, modelai energia pentru fiecare boală? Aparatul corpului meu lucra pe frecvențe, mult mai multe frecvențe, pe multe frecvențe, la unde pe care se lucra. Se închidea cercul în care este adunat
Este adunat. Sunt adunați oamenii. O bulă energetică și se emanau frecvențe din gât și corectau frecvențele. Există o respirație sau o postură specifică care amplifică receptivitatea la curentul vindecător? Sunt tehnici de mii de ani care se cunosc. Inspirație, expirația, vizualizarea, conștientizarea, toate formele de autovindecare. Dacă ești în tine și le activezi pe ce vrei tu, pe frecvență sau alta. Ești în tine și nu în afară. În memoria ta le ai toate. Dar pe lângă curentul universal, cu ce alte forțe, ființe sau inteligențe divine colaborai? Umanoizi. Umanoizi. Din 4, 5, 6. Vreau să schimbe frecvența pentru ei. Vor să aibă experiență aici, în viitor. Să moduleze și să regleze la frecvențe mai înalte, să vină în experiențe. Dar cum se numește acea forță supremă pe care tu o numeai adesea Dumnezeu? Eu vă trimiteam la toți, la care erați în karmă. Dumnezeu pentru mine eu sunt. Ei, Fiindcă a fost tehnologie, corpul a fost tehnologie. Eu nu mă văd ca și ea. Și ca și tine. Voi sunteți Dumnezei cu adevărat. Dumnezeu de care vorbeam, tehnologia, tehnologia. care a fost formată în corp, care modulau frecvențele. Toate. Dar cum te protejai de energiile inferioare sau atașamentele psihice ale celor care veneau la tine? Deja. Frecvențele erau frecvențe din corp care îl aveam. Frecvența era prea înaltă. În momentul când fumam și consumam ceva, o consumam să nu ard corpurile, să-mi temperez, să modulez energia corpului pe frecvența corpului uman. Scădea din frecvență, nu?
Da, aparatului corpului meu. Că altfel i-ardeau conexiunile lui unui corp uman care sunt în fața acum iar. Dacă eu rămân aparatul meu ca și corp tehnologic, bionic tehnologic care sunt acum, e frecvențele, las la frecvențele cu care am venit. Se ar conexiunile corpului uman. Așa că eu trebuie să modulez, să-i așez frecvența celuilalt corp. Și dacă diferența e foarte mare și eu intru direct cu frecvența corpului ăstuia, distrug conexiuni în corpul uman. Ai folosit simbolismul și credința populară creștină pentru a facilita accesul oamenilor la vindecare? Nu, vorbeam pe limba lor. Nu aveam nicio legătură, n-am ceea ce sunt în corpul respectiv. Nu avea nicio legătură cu creștinism, care era și este și acum cu voi, dat de reptilieni. Dar te-ai considerat un instrument al bisericii sau un principiu Nu, divin care o depășește? nu. Un principiu așa divin cu tehnologie de frecvență înaltă. Dar ai fost nevoit să folosești un limbaj care este perceput de mase, nu? Da, limbaj mai așa zis popular, cum ai zis. Pe înțelesul oamenilor. Da, simplu și la obiect. Dar ce elemente din învățăturile lui Hristos erau ok pentru metodele tale? Iubirea, mila, să întingi obrazul celălalt. Vorbitul, așa cum vorbea și el. În tehnologii asemănătoare, numai că mai avansat. Pentru a le deschide accesul spre inimile lor, da? Da, Dar cum răspundeai celor care te numeau vindecător miraculos? mintea lor nu era nu era pregătită să înțeleagă. Nu rezona. Și de aia mă-și numeau vindecător miraculos. Puteam să le spun că sunt un corp bionic care reglează frecvențele, o tehnologie frecvențională. Înțelegea cineva? Nu. Dar există un pericol în a asocia vindecarea adevărată doar cu un anumit egregor religios? Nu înțeleg întrebarea. Pericolul, că toți ar crede că egregorul religios este cel care
Vindecă. Există? Nu, nu. Credința oamenilor că se pot vindeca. Ființele umane se vindecă. Restul care s-au vindecat și sunt de fațadă de egregor nu sunt oameni. Nu sunt oameni ca și voi. Le-a fost înlocuite corpurile. Cei care s-au vindecat și sunt ca și voi cu lumini complete, au crezut că se pot vindeca și și-au desfăcut frecvențele și-au ars și-au înțeles din interiorul lor Forța lor divină. puterea lor interioară, frecvențele și-au modulat frecvențele. Eu trebuia să vorbesc cu ei, să le modulez din mental frecvențele pe frecvență mentală. Și atunci se aranjau toate frecvențele și se compui un corp în timpul vostru la un aparat de biorezonanță. Dar care a fost cea mai grea lecție pe care ar trebui să o asimilezi în timpul misiunii tale? Nici asta nu înțeleg, că n-am emoții atât de dure ca și voi. Cel mai greu a fost când mi-a fost ars corpul. N-au vrut să lase nimic. Au vrut să-l ia cu totul, să strice. De-aia s-a ars din interior. Aici a fost cel mai greu. Lecții în viață n-am avut. Dar ce ai văzut, ce ai simțit în momentul trecerii tale în lumea de dincolo? A fost dureros fiindcă au ars corpul. Ardea nu mai suporta tehnologia. Atât a fost programat. Eram forțat să stau. Nu a fost adaptat corpul la așa frecvențe înalte, da? Da? Pe frecvența terei care sunteți voi. Că Terra are mai multe frecvențe. Am putea și noi suporta așa frecvențe pe care le-ai suportat tu? Voi puteți să vi le generați, că sunteți compleți. Și vi le generați. De aia sunteți și vă văd bine. Eu am dus o altă existență, voi duceți o existență normală. Pentru voi e bine. Rezistați la toate frecvențele. Separați timpurile, realitățile. Voi aveți capacitatea de a separa realitățile în care trăiți. Vi-l alegeți. Nu Bruno, tot. Da, ce mesaj urgent ai pentru omenirea de astăzi, care pare să fie uitat puterea propriei vindecări? asta crezi tu? Cei care i-au vindecat eu n-au fost toate ființe. Cei care sunt ființe vă reglați. O faceți natural.
E doar senzația că ați uitat. Nu mai e în afară, se mai vorbește de ea. Că nu se vrea. Nu se vrea sau nu se permite. Nu se permite, dar în interiorul vostru știți. Nici nu trebuie să vorbiți, doar trebuie să simțiți. Să vă percepeți, să vă simțiți, să credeți în voi. Să spun o tehnică sau alta, sunt atâtea tehnici. Doar voi să credeți în voi. Dar cum poate un om modern, sceptic și supraîncărcat de informații să redescopere calea cea dreaptă? Fiecare descoperă calea lui. Voi v-ați descoperit-o. Și tu vorbești de om. Ai și tu o soluție pe care o poți da? Fiți voi și vă. Calea vă găsi singuri. Dacă o Fiecare, cauți, nu? da. Pe dacă o căutați voi ființele, restul ce să caute? Care este cea mai mare iluzie despre boală și sănătate pe care umanitatea încă o păstrează? Frica de moarte. Frica de moarte. Voi nu muriți. Treceți dintr-un spațiu în altul. Numai oamenii numai oameni se duc în pământ. Vă rămâne avatarul. Dar voi vă duceți în altă dimensiune cu tot ce aveți voi. Asta e frumos la voi. Voi vă luați toate experiențele, toată informația experiențelor cu voi. Moartea e Trece doar părăsirea unei haine care este învechită. un avatar care s-a degradat. Fiindcă și voi vreți să-l degradați. Sunteți conștienți că timpul, dacă stați prea mult timp în el, e ca și cum aveți senzația că pierdeți mult timp într-o dimensiune care puteți să învățați în 30-40 de ani. Dar stați, frica de moarte și atașamente mai mult, că e dimensiunea grea. Și mulți dintre voi sunt în minte, în programele care li sunt implementate. Ce legătură există între vindicarea individuală și vindicarea colectivă a planetei? Vindicarea individuală se face pentru că sunteți întregi și vindecarea colectivă a planetei este planeta să vindece cu tot ce este pe ea și ce nu corespunde vieții, ce este gol și mișcă, să se retransforme și să plece. Pentru ca un organism să fie sănătos, este necesar ca fiecare celulă să se vindece din corpul lui, nu? Când voi conștientizați că sunteți tot, sunteți întregi, sunteți vindecați, sunteți sănătate, nu mai aveți nimic. Când vă adunați din toate părțile,
și rămâneți într-un punct, în totalitate. Sfera devine puternică, întreagă și se manifestă. Lumina voastră este puternică și nu e boală. Doar vă lăsați ușor, ușor carcasa să se... Boala este mult mai mult. Una este degradarea avatarului, boala este altceva. Sunteți împrăștiați, care sunt bucățile din locul care este bolnav. Nu este acolo, este plecată, luată undeva. Este locul gol și e băgat altceva în loc. De aia când se schimbă frecvența locului, frecvența joasă de acolo, care este cineva sau ceva, un virus, un microb, o entitate, zboară imediat de acolo. De frecvența sub frecvența corpului și a luminii voastre interioare. Asta Bruno, am făcut eu. Da, ce cuvânt de final, de încheiere ne poți oferi? fiți liberi în tot. În conștiință, în gândire, în comportament, în tot. În momentul când simți cu adevărat că ești liber, ești și sănătos. Adunați-vă. Trăiți în conștiința voastră liberă. Trăiți cu bucurie experiențele. Că de asta aveți emoții. De asta sunteți complexi. Eu mă uitam la voi. Nu puteam să fiu așa. Mi-aș fi dorit. Bruno, îți mulțumim mult pentru tot ce ai fost, ești și vei fi. Îți mulțumesc. Numai bine. Sper să ne mai întâlnim pentru o Ne-am altă întâlnit. Ne-am conversație. întâlnit. Ne-am întâlnit și ne întâlnim. Conversația viitoare va fi din alt nivel și pe alte planuri. Toate bune pentru tine. Numai bine. Lasă-mă Mulțumesc. cu doamna la 3. 1, 2, 3. Elena, te deconectezi. Mi-a rămas energia omului când a ars corpul. Te simți bine? Da. Să reglez un pic. Da, Elena, formezi la 3 o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. da, Informez această sferă cu informația din sesiunea de astăzi. 1, 2, 3. Și expediez peste toată suprafața Terei la 3. 1, 2, 3. da. A urcat cu mine și m-a ajutat. Adică m-a ajutat, mi-a dat toată informația. Și acum, cu adevărat, se duce în sursă și a adunat totul. Nu era trecut de 7.
Vrea să fugă. Vrea să fugă. Vroia, da. Acum e în sursă. Și acum m-am liniștit cu adevărat. Nu mai am mm, senzația de ceață în gât. Acum se împrăștie sferele. Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la tot și de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și ambele energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Da. Deschid un flux energetic din sursa primordială, care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne entitizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în starea de veche, proaspătă și plină de energie, Mm. acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească, clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Lena, cum te simți? Foarte, foarte bine. Minunat. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Sunt și eu într-un fel afectat. Toată energia. 1, 2, 3. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Mă iertați. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Ne vă rog liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!